Salutare și bine v-am găsit, YouTube. Cred că am dat scena prost. Ce faceți? Mă chinui aici să desfac o sticlă de apă minerală. Mă, ce se teme. Bă, vreau să-i dau drumul la 8:30, dar ce crezi? Jocul își face dita mai fucking update-ul. Nu știu ce update își face. Îmi trage vreo 30 de giga. Mi-a dat treaba peste cap aici. Nu știu ce update își face, nu am mai pornit de mult. Deci cred că mai durează un pic. Până una alta v-ați gândit ce vă luați de Black Friday? Un refresh. Un refresh aici. Doamne, dacă mi-ai retras și mie aici. Eu sunt și blocat de asta. Mi-a murit tot internet, tot. Trage gârlă asta. Bă, stai să iau un cup de ciocolată ca să... Eu întotdeauna mă uit în stânga. Se vede bine stream-ul? Adică pică, că am văzut că cam pică stream-urile astă seară. Mi-a dat la pateu. Mi-a dat la pateu cu mânca. Obositor. Obositor azi. La tine? O să iau Harry Potter de la început. Eu am jucat prima oră, mai de mult când l-am luat. Dar o să luăm de la început ca să ne alegem caracterul frumos, să facem cum trebuie să fie. Mamă, gata cu atâta ciocolată că mi se urcă la cap. Cred că mi-a sărit o bucată în gură de ciocolată. La noi sunt blocate. E blocat tot. Tot e blocat la noi. Aoleu. Ce naiba, mă, îi dăm la 9 drumul. Câtă update-ul face asta? Mai arată 4 minute. 4 minute. Cocușei. Frumoși. Aoleu, în sfârșit am putut să intru și pe... Deci ori mi-a omorât... Mi-a omorât ăsta download-ul. Nu mă puteam deschide nicio pagină web. Postează. Pardon, mă scuzați. E bine că sunt API-urile picate, nu? Păi nu face nimeni scandal? Că nu mai merge treaba pe acolo. Să pregătesc eu toate cele aici, să fie bine, ca să nu fie rău. Mamă, 3 minute. 3 minute, băieți. Nici nu pot să selectez scena de joc, că na, nu merge. Cam așa e peste tot. Cam așa e peste tot. Mamă, ce greu merge internetul. Mi-a rupt conexiunea, frate, asta. Deci că trag cine știe ce prostie. Cum ar fi să blocheze la 90%.
Mă duc să scutur. Deci fii atent ce zice. Deci sunt downloadați 55 de giga și instalați 58. Cum vine matematica asta? Că nu înțeleg. Deci nu înțeleg cum e matematica asta. Download de 56, install 59. Se dezarhivează sau ce se întâmplă în spate acolo? Mă gândeam că cât trag atâta trebuie să și rămână pe hard disk. Mă gândeam că iau jocul deja dezarhivat, nu că se dezarhivează la mine pe sistem. Așa am pățit și la Spider-Man. Mamă, frate, vin cu el acasă frumos, paca, când să-i dau drumul, ce să dai drumul, că el își ia Day One Patch de 50 de giga de pe net. Deci că... Ia stai o secundică. Gata, am revenit. Nu știam ce fac pisicile, să văd dacă sunt bine pisicile sau ce se întâmplă cu ele. Să nu facă prostii. Da. Uite, una e aici, în spatele meu. Așteaptă să înceapă și ea Harry Potter odată. Harry Potter, de ce n-ai mai zic eu Harry Potterul ăsta, nu? Că este Hogwarts Legacy, altă mâncare de pește. Este cu să întâmplă acțiunea înainte de acțiunea din Harry Potter. Undeva la sfârșitul anilor 1800, cu un secol înainte de evenimentele descrise de romanele Harry Potter. Jucătorul controlează un elev înscris în Școala de Vrăjitorie și vrăji Hogwarts. Păi să vedem, că alegem acolo împreună. Alegem la Sorting Hat, vedem ce suntem, ambițioși, curajoși, toate cele. Luăm caracterul de la început. Hufflepuff are cel mai multe misiuni, parcă? Sau... mi se pare că cu Hufflepuff ți-ai și asta. Este boșilor, ce s-a întâmplat? S-a tras jocul, bă băieți, n-am cuvinte. Hai să-i dau drumul. Punem pauză pe music aici. Muzicuțe. Și pornește. It's pornating. Mi-a murit os calculatoros. Din ce văd. I-a dat fatala. I-a dat fatala la calculator. Ia uite, mă văd în reluare. Stai așa. Gata, știu de ce mă văd în reluare. Că jocul trebuie să-și prepare shaderele acum. Fii atent. Decolează calculatorul. Aha, ia uite, să vezi, să se întâmplă ceva aici. Ia, stai să punem și pe... Să vedeți și voi. Așa, țaca-paca. Ia uite, preparing shaders. Se preparează shaderele, băieți. Ia uite cum intră magia în shadere. N-ai văzut așa ceva. Să ne vedem doar în partea asta la altă. Doamne ajută să nu crape nimica.
Să mă duc cu Hufflepuff. Ia să-mi pun și o casca să auzi și eu ce se întâmplă pe aici, dacă cântă ceva în joc, dacă nu cântă. Aaaa, ce muzică frumoasă, mă! Mă liniștește așa pe suflet. Oh, presenichi! Yeah, baby! Așa. Deci începem cu un nou caracter de la ora 20:50. Să înceapă magia, băieți. Și fete? Mergem la școala de magie. Start the game. Se vede bine, se aude bine? Ia. Ce mișto ar fi dacă ar avea un... Asta ce este? Presetul. Ok, asta e fața. Mamă, dar cum e sunetul ăsta. Vai de capul meu. Cum e sunetul ăsta. Asta pare mai fei. Asta e fată sau... Deci ce jucăm? Cu fată sau băiat? Uite, asta seamănă cu... Ia să-i pun ochelari. Să-l fac mai dork așa. Skin color. Oh. Ia să vedem ce mai facem pe aici. Mamă, e... Așa parcă seamănă mai cu Harry. Ce mă, să fie tatuat pe față? Ia, să aibă nasul spart. Să aibă ochiul spart. Așa, să-l facem mai ca Harry. A, seamănă? Ok. Tone voice. Voice 2. Hai să băgăm aici. Și last name. S. Dormitorii. Witch, Wizard. Mama, astea nu știu cine e asta. Hai să începem. Start the journey, boys. It appears we are almost ready to depart. Mama, e planul. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Ia uite, ăsta apărei in. Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to Mamă, some dar ce muzică theatergoers in the mișto West are. End. It's been much too foarte tare long. muzica. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term Să feast mergem la and a Hogwarts. sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Oleo. S-a cam încruntat ăsta. Plecăm. Plecăm, boys. Eu trebuie să apparate away. Warner Brothers Games presents to you Avalanche. Ăștia cred că sunt casa de producție. Portkey Games presenting World. Mamă, mă simt așa ca un copil mic. Glad I
caught you before you left Haide. for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. Un nou student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. Mamă, începe școala direct în anul It 5. is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, Okay, as that's the awesome. other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. 30 de ore. Have you seen this? Ce tare. I have. Băi, îmi vine să mă uit Opinions la... differ as to how great a threat Ranrock really is. Vine să mă uit din nou Although la I Harry had to Potter. convince my parcă. colleagues at the Opa! ministry, I believe It's a he is dragon. a significant Nu? Nu e un threat. dragon? And Ce-o fi? it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? Miriam. How? Nevasta lui ăsta. She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Ministerul. Before I could respond, I received Ministry of this. Magic. Mom. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I Nevasta can lui only ăsta a assume, murit, But she had to parcă? get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. Ranrock mi se pare că It looks e... like goblin metal. Goblinul ăla, nu? Symbol. What's that glow? I don't see a glow. Da, asta nu vede nimic. Nor do I. Mamă, ce tare. Băi, am pielea... S-a spus Merlin's beard. How did you... Wait! We did. Oh! Ce se întâmplă, mă? Cine e ăsta? Dragonul vieții. Mamă, eu uite ce dragon. Și? Mamă, uite, au apărut și cai. Hai mă, săriți. Da, joc nou. Dacă ăștia nu joacă Counter, trebuie să joc ceva. Salutare, salutare. Hogwarts Legacy se numește. Eu te veverița. Oh. Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. Wiggenweld Stuff will put you in a potion. second. Salutare. Hai să băgăm asta. Da, o să trebuiască să intru la Nightbot să văd ce spanac fac cu ea. What happened? Poor George. I can't believe he... What the Mamă, hell dar got se into vede that incredibil, cafe? frate, jocul ăsta. Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Nu cred că este un dragon Where are we? tipical. Hai să ne uităm în I'm jur. not sure. Mamă, uite cum se vede But jocul that key ăsta. you discovered was clearly a portkey. Portkey. An item enchanted to bring An whoever item touches it to a enchanted. specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. Hai să mergem. I would. But stay close. Mamă, și apa și pământul cum se vede. Or why? Nu, nici. Da. Da, și ăsta când a apărut a rupt calculatoarele în două.
la How far băieți. did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Mamă, Scottish dacă Highlands. So, those Dacă îl jucam pe ăsta 4K, cred că arăta blană. This has not been the day either of us expected. Dați și voi like, băieți. But Miriam Like. sent Mă that ajută like-ul. portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right, Semă un caracter din joc? Da, mersi, uite, vezi? Sunt așa, un mic Harry Potter. Absolutely, sir. Good. Let's see Vezi if că we can find a ochelarii path, înșală. however faded it may be. Hai, să mergem. Mind your step. Dă-i bătaie, moșule. Where do you suppose your wife got the portkey that 10 like-uri. A good Bine, bine. question. Miriam spent Băi, years frate, searching for las-o evidence cum of se a vede long apa asta. form of ancient magic. Mamă, ești nebun? ancient magic? Yes, a powerful magic wielded Eu by o a magie. rare few that seems to have been lost to time. Hai să îl urmărim pe ăsta. Haide, fig, vii? Hogwarts Castle was built by and Yeah. is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, The Path to Hogwarts, but aha. I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This Bă, way. nu știu, cred că e de la YouTube. But, sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Să știi că erau probleme cu serverele la YouTube Is astăzi. that ice? It's not cold enough here. It appears to Și be a lui sort of Madeline se blocau. enchantment. Se bloca live-ul, îi dădea cerculețul la live. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Ia să ne focusăm pe centru. Basic spell unlocked. Și cum o dau? R2. Tap. Aha. Ciu-ciu. Excellent. Opa, ce m-am dus pe aici. M-am dus pe cur. That was a bit rougher than I expected. Ia uite, mă. Zici că e ca în Counter. Pam. Thank you, sir. Ia stați un pic că am aici o fereastră pe care vreau să o închid. Așa, să uite ce să cățără moșul. Ia să mai spargem din asta pe ce poate mai găsim ceva. Oh, am crezut că fac pastramă de pescăruși. Ia să mergem noi pe aici să vedem, poate găsim... O, ia uite, fii atent. Am găsit un chest. Am găsit niște bănuți de-ăștia. Salut, Davi, salut. We're close now. It's just ahead. Bun. Mi-am luat bagheta, băieți. Avera cadavra, sau cum zicea. Știți ce vrajă e asta, nu? Steady yourself. Ripero. Cel mai probabil în weekend voi juca. Ori sâmbătă, ori duminică. Almost there. Să fie așa seara ca să mă sperii pe stream. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here Ți-am for promis a că joc. reason. Let's have a look around for anything that seems O să mă țin de cuvânt. out of place. Ia să vedem, mă.
Minimap shows the surrounding with you in the middle, așa, this is the current objective. Press H în sus to... Ok, continue. Opa, eu te-mă pot să facă și dacă în roll. Stai, strânge asta așa. Ia să vedem. Mamă, dar cum e sunetul în jocul ăsta, mă, băieți. Doamne, doamne, aș vrea așa să fie zăpadă afară, Crăciunul, sărbătorile de iarnă, șmecherie. E un mural. Nu știu de ce îmi dă un vibe de Crăciun jocul ăsta. Bun, și trebuie să mergem în spate, să înțeleg. Pe aici. Ia, mai găsim ceva în asta? Ăsta? Da, are poveste. Ia uite că am găsit aici ceva. That enchanted crystallized stone again. Enchanted crystallized stone. What could it be blocking? What's this? Professor Fig! Ia vină cu profesore, că am găsit o intrare. Mamă, ia uite ce creepy sunt sunetele astea. Hai, vină cu a. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? Așa facem, rămâne bătut în... Rămâne bătut în coaie, în cuie, pardon. Pentru sâmbătă cu FNAF. Godric's heart. Where are we? What the fuck, am ajuns la... Am ajuns în bancă. În cuie am vrut să zic și mi-a ieșit în coaie. Hello? Rămâne bătut în coaie, mă, băieți. Ce vrei să zici și ce iese din gură? Expectation versus reality. Când se duce salesperson-ul și vinde la client un proiect și de fapt ăla vrea ceva, dar ăla înțelege altceva și de fapt iese altceva. Eu ce dinți are ăsta? Just a moment. Și ce unghi are? Nu și-a mai tăiat unghiile. De mult. Se vede bine stream-ul acum? Se aude bine? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Da, mă, Gringotts. Bă, deci nu știu, jocul ăsta îmi dă așa un vibe de copil, de... Ba, mă, nu știu, de Crăciun, de... Am ajuns la Gringotts, Mircea. Salut, bine ai venit. L-am luat de la început. Ia uite, l-am făcut pe Harry Potter. This way, then. Mamă, mamă, deci uite cum e... Deci mi s-a făcut pielea de găină de la muzica asta, e incredibil. Nu mai puteam. Nu mai puteam, deci o luase razna. Cu Alan Wake. Dar acum suntem, cum zice în film? Harry Potter! Keep your hands inside the cards if you don't wish to lose them. Ia, să ne pierdem mâinile. Cred că l-au mai optimizat și ei jocul de când... Ia să vedem. Mamă, uite cum e trenul ăsta. Tren... Roller coaster sau ce nebai. Cine nu știe, Gringotts e banca din Harry Potter. They are most uncommon. Yay, Harry! One with great wealth or power, or both, could have arranged for Harry such a Potter! service. My name is Dobby! Îl mai știți pe Dobby? Harry Potter gave Dobby a sock! All enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries Harry Potter o să apară în joc? part of the bank. Păi nu o să apară Harry Potter în joc.
Că e cu 100 de ani parcă înainte. Vault number. Yeah, vault number. Vault 12. Momentous day. Momentous day. On your way. Ia uite, ai văzut, ăla avea ceva pe mână. Dobby is free! Dobby is free! Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw in Știa the aura. Portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Ia să vedem aici. Astă seară mă duc și mă uit la Harry Potter de nou după jocul ăsta. Vă zic, nu mă culc până nu le văd pe toate astă seară. When was the last time this vault was accessed? Pot să mă mișc și eu? A goblin Și că has falu been profesor, stationed da. at my desk for hundreds of Alo, alo, years. controllerul. What In that happened? time, What the no fuck one happened? has visited Vault 12 until today. Ok. Da, se pare că nu vrea să meargă controllerul în față. What's happening? A? O secundă, mă băieți. Ah. Îmi sărise mouse-ul pe alt ecran. Să curgă ecranele. Vault number 12. This is it. This is it. Vault 12. Thank you for your help. Maxim 2. Am zis. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, Bine, dacă stau să mă gândesc că s-ar putea între, că mai vreau să bag și alte jocuri între timp, cum ar fi FNAF, CS2, Call of Duty Modern Warfare 3. Professor? Să facem un pic unexpected. mai combinăm lucrurile. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio! Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand. Ia and uite, mă, focus. trebuie să dau asta așa, ok. Mamă, ce tare! Da, l-am terminat. Stai că nu știu cum trebuie să fac aici. Ce, mă? Steady your wand, ok. Aha, trebuie să dau aici ca să... Credeam că nu trebuie să... Da, am terminat Call of Duty. Revelio. There. I saw Uite something. acolo. Move a bit closer and try again. Ăsta? Da, e de pe Steam. A, ci că să mai fac o dată. A door. Well, that's a start. E de pe Steam, jocul l-am de la începutul anului, dar nu l-am jucat. I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the Portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare Sau say tu zici we de are Call of about to Duty Modern discover Warfare. the secret of this vault. Lead the way. Ăsta? Nu mai știu, a costat 50 de euro ăsta, parcă. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Ok. Do you think this is some sort of test? I do, E un test, but to cică. what end I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts.
Ia să mergem pe aici. Să vedem ce se întâmplă. E open world ăsta? I see something up ahead. What is Hai it? să mergem aici. That glow again, but on the floor. Vedem ce... Să investigăm aici. Opa! Ce sunt cu ăștia? Sunt niște giganți sub gheață. It seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir. I'm fine. Spider-Man? Păi Spider-Man 2 l-am terminat. Caused the floor to change. That statue. Mai am Spider-Man 1 I see de some sort of terminat. statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is Opa. what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's position. E și ăla pe listă, Spider-Man Wait. 1. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Ah, hai să castuiesc eu Lumos. Fac. Hai că deja m-am prins cu astea. Nu e Spider-Man 2 care s-a lansat. 3 încă nu s-a lansat. Ok. Hold R2 and tap Lumos. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. Ah, fii atent. Does follow the light. And it's fucked. Ah, bravo, boss. L-am ridicat pe ăsta. Să înceapă bătaia, da. Oh. Ia uite, mă. Ăștia se spawnează din ceruri. Opa, Protego! Accio. Defendo. Levioso. Deposo. Urgadium Leviosa! Expulso. Aha, deci ăsta e Protego? Țaca, paca. Ia uite. Aoleu! Dă-mă de apă, nu l-am văzut pe la lateral. Protego, boss! Vezi că suntem pe scuturi aici. Confucius! Mamă, cât sunt ăștia, mă? Mi-am dat-o prea devreme, Protego aia. Hai, profesore, fă ceva! Bă, sunt foarte mulți ăștia. Au! Am dat și eu Protego la... La, mă! Stepfy! Ia uite, mă, ăsta vrea să dea mine. Atât! Dar l-a pe sus, gata, pe fraiere. Lumos! Stay close. Stay close, baby. Da, dar asta nu înseamnă că nu putem să-l terminăm. Professor! Vezi ce e aici, David? Ia uite, brandul ăsta e făcut să joace jocuri. This isn't good. S-a luat lumina, mă, băieți. So, Revelli, what's happening? The wisps of magic uite, seem to aici e o be cutie. leading me somewhere. Lumos. Lumos. Hai să deschidem chestul ăsta. A, uite, sunt spermatozoizi ăștia sau ce naiba sunt. Mă scuzați. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Bila. Cum era aia? Pumnii mei nu are minte. Cum fac mai aici? Aha. Protego! Nu. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Ok. A, uite, mai e aici o cutiuță. Am deschis cutiuța. Dar stai cum aprind lumina, că nu mai știu. Revelio. Revelio. Ha. Lumos. Lumos, așa, gata.
Ia să-i sucesc pe ăștia, să vezi ce mă bat ăștia acum. I need to align these statues with their reflections. Deci ăștia trebuie îndreptați în... Aha. Cred că toți trebuie îndreptați, sculați, nu? Da, ăla de ce să lasă în jos? Perhaps I need to get them all to stand at once. Trebuie să mă duc aici în capăt, mă. Nu-mi dădeam seama. Seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Bun. Lumos! Protego! Stupefy. Stai, mă, bă, dă-n ăla. Lumos! Ei, na. Câtă viața, mă. Protego! Stați un pic să-mi iau distanță față de ăștia. Lumos! Bă! Nu am cel mai bun unghi aici. Ia uite ce i-a dat lui ăla, bă, băiete. L-a culcat. I-a dat, l-a băgat la somn. Stai că mă bagă ei pe mine la somn. Cum îmi dau viața? Aha. La fix l-am parat pe ăsta. Ok. Bă, ăsta s-a spawnat lângă mine. Să-mi dau cu ceale. Perfect. Mamă, să bagă ăștia în mine, mă. Mă prind aici, îmi dau to review, ok. Nu mai mă răște, mă, odată. Mamă, bine că am dat dacă în rol. Mi-am dat seama acum că pot să fac. Aha, hold protego to stupefy counter 2 enemies. Gata, am înțeles, mă. Ăla e obiectivul. Gata, mă. Îi dădeam în ăștia degeaba. Că nu făceam obiectivul. Și ăștia să toți spawnau într-una. Aha. Stai că mă prind. I-a dat izbitură ca pe Metin 2. Cătrincă. Păi da, bănuiesc că trebuie să poți să joci cu... Să iei mătura. Era mișto dacă puteai să faci și vâșhâț de la jocul ăla de Harry Potter cu bila aia care zboară. Vâșhâț. Stai că... Eu mă uitam... Hai să mergem după ăștia, după spermatozoizi ăștia. Să investigăm aici. Hello? Uite, ăsta e revelatorul ăla, sau cum naiba să numea. Cum naiba să numea, mă, ăsta? Avea un nume. Vezi amintirile. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. Pensiv, am așa. Pensiv. For viewing memories. Să vezi amintirile. Când și-a scos Dumbledore amintirea și a arătat-o lui Harry Potter în film.
V-am zis că am fost game tester la Harry Potter and the Deadly Hallows, partea 1 și partea 2. La Electronic Arts. All is in place. The Portkey is well hidden, perhaps too well. Percival și Charles Rockwood. The path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Aha. Your ability to see what others cannot. Deci de asta poate să vadă ăla. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets. Doar cei care văd de Ancient Magic poate să vadă semnele alea, cum vede caracterul nostru. Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. We've done what we can. Ea și-a scos amintirea și o bagă în pensiv. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can Astonishing. I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Yeah. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... Cred că și nevastă sa lui ăsta Someone's coming. știa despre magia asta. I don't know. But, sir, you shouldn't be in there. I was right. Ranrock. Ranrock, ăla care apărea în ziar. Precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? Hai să scoatem No need for that. wandurile, să ne bătem în ele. Whatever it is you found. O, ce mănușă are ăsta. Fraierul ăla ne-a dat de gât ne-a dat de gol. Sir, they have the key to the vault. Deci puteau să intre. Your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Cred că o mierlește asta. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. Oh. I have no patience for traitors. L-a făcut bucăți. Where were we? A, uite și gardianul. Not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ia uite-l pe ăsta ce puternic e. Da, i-a dat... i-a dat fatala. Mamă, ce se întâmplă aici? Ce se întâmplă, mă, băieții, aici? Oh my god! Ce e asta? Mamă, ăsta seamănă cu Bunny Mortal de la... I-a dat fatala. Cade peste fig. Perea capul. Mamă, distruge asta tot voltul, ești nebun? Hai că au scăpat. They apparated away. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? Unde suntem? It can't be.
It seems those who set up the pensive, the locket, and the Au făcut un trapdoor. wanted someone with your ability to end up here. Ia auzi muzica din Harry Potter. Dun, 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 dun. We have a sorting ceremony to get to. Am ajuns la Hogwarts. Dun, dun, dun. Oh, e și trenul, mamă, deci e blană. Ia uite. Deci mă bucur ca un copil. Sper că se vede aici. Ia uite, am piele de găină. Mamă, cum e muzica asta, te omoară. Bă, băieți, o să-mi... Da. Acum mă duc și mă uit la filmele cu Harry Potter. Să înceapă ceremonia cu sorting hat-ul. Ia uite leuțul, cum se încarcă leuțul acolo în colț. Mamă, uite Hogwarts-ul. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems Ce tare mi-a schimbat hainele. appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Of course. Thank you. Of course. Ready for the sorting ceremony? Îți pune sorting cap, hat-ul în cap. Uite. Hai să vezi acum. Că să vedem ce ne iese. Dacă din ce casă ieșim. Nagilius Fidus Black. Prepare yourself to meet The Headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. Hai să vedem în ce casă suntem. I'll be in touch. Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff și parcă mai era una. Nu? Astropuffs. Mamă, deci dacă știu și toate clasele din Harry Potter... Professor Weasley! Profesorul Weasley! Asta... Welcome. You're just in time. Have a seat. Mamă! Ce o să fim? Băi, cum e jocul ăsta? Ah, Yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Ia uite. Certain expectations. I can't wait to start the classes. I want to explore. Ce să alegem? Vrem să explorăm sau să facem clase? Parcă am vrea să explorăm, nu? Eu așa zic. Hai să vedem. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder... I detect something in you. Ce detectează asta în noi? Sense of... what is it? What is it? Curiosity, daring, loyalty, ambition.
Ce să fie, băieți? A? Alegeți acum. Sau taceți pe vecie. Cum era aia? Deci? Eu aș merge pe curiozitate. Loialitate? Hai să A vedem. sense of loyalty? I believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Da? Perhaps you Foarte. belong in Hufflepuff. Hufflepuff. Ia uite. Am ieșit Hufflepuff. Cum zicea Ezlidor mai devreme. Acceptăm. Păi nu acceptăm noi? Better be Hufflepuff. Hufflepuff. Suntem Hufflepuff. Da, mai mult ca sigur. A fost bombă când s-a lansat. A vândut nu știu milioane de copii din prima zi. And one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season Da, mă, has uite, been cancelled. din cauza asta nu poți să joci Quidditch. Vâșhăți. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. Și încă nu știu ce se I'm întâmplă. sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Adică sunteți dismissed. Duceți-vă. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley. Professor Would you Weasley. be so kind as to show our new student to Asta their o fi mama lui fraților Weasley? As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Right this way, please. Please this way. Ia să It's quite vedem, uncommon for a student to begin as a fifth year. să vedem cum arată căminele în Harry Potter. În Harry Potter, în ăsta. Professor. Now, Hogwarts here we Legacy. are at the entrance to the Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. Prin butoiul I will ăla. explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. Helga Hufflepuff. Ia să vedem, nimerim. Tântărâm, tântărâm. Trebuie să bați așa frumos. Ei, ce bucuros e. Well done. Chiar seamănă asta cu Harry Potter. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. Thank you, thank you. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Sleep well, my darling. Ehe, ne trezim la Hogwarts, mă băieți. Ia ce frumos e aici. Mamă, mamă. Dacă aveam eu așa când eram mic. Ia uite. Un măr. Am mâncat mere. Frumos. Trebuie să mă duc undeva. Ia stați un pic, mă băieți, să vedem aici la setări. Settings. Nu. Ăsta. Nvidia DLS Quality. Ok. Sharpness. Hai să punem un pic de Sharpness. 0.15, 0.16, ok, ok, on plus boost,
V-Sync, frame rate. De ce e limitat în 60? E bătut în cap? Ok, 165. Ok, field of view. La. Și cum salvăm aici? S-a salvat? Nu știu, hai să mai vedem o dată dacă s-a salvat. Settings. DLS. Da, s-a salvat. Ha! Să-i dăm blană. Blană, mai mâncăm un măr de aici, că merele sunt bune. Pam. Ia. Ok. Hai să vorbim cu doamna. Leonora. Cu Leonora. Oh, hello. Hello. She's awfully legal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Astea sunt bufnițele alea cu care trimiteau mesaje, corespondența. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic Ăsta a intrat direct în anul 5, frate, n-a trecut pe nimica. Especially since everyone will be watching to see how much you already know. I'm not worried. I'm really not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. You must Uite, feel fiecare lampa în spate acolo. out of place. Of course, presumably, Oh, as cum a arată bufnița asta, zici că e adevărată. you'll prove yourself in no time. I'm hardworking too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a Asta are searing dubii. wit. At least people Nu have prea-i always place told me clasa în care so. s-a băgat. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Lenora Well, Everly. mustn't keep you. You've such a lot to do. Nice to meet you. Ia să Do you întrebăm really pe think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. Aha, ăștia frații lucrau în Ministerul de Magie. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. Bun, hai că am vorbit și cu asta. Of course. Adieu. Pa! Mai luăm un măr de aici, că e bun. Hai să vorbim cu domnișoara Adelaide Oaks. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Ce s-o fi întâmplat cu închisul? Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? Yes. I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Dar asta parcă zici că are vocea lui Harry I'm Potter. just a bit distracted. Zici că e vocea lui ăsta, cum îl cheamă? So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Aproape. That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Mersi. Ia să vedem care e treaba cu închisul. Oh, yes, he travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Bine, dragă, dacă zici tu că nu e Thank you, nimica. Adelaide. Be seeing you. Of course, and good luck. Ia zi, o pisică care face pe aici, miau. Ah, uite pisica. I can't. Mamă, dar ce coadă dreaptă are pisica asta, zici că e castravete. You went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. Nu prea se potrivește vocea lui ăsta cu caracterul, așa mi se pare. I mean, it can be a bit overwhelming at first. A bit overwhelming. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Arturica. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Oare... I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, Hogwarts. Bumbles, Bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Hai, Nice la meeting revedere, you, Arthur. Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. Is the new Hufflepuff out of bed yet?
Ah, ce că pe aici trebuie. Hai să mai luăm număr de aici, că zbune merele. Cum s-a desfăcut aici ușa. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. Your owls. OWLs? Owls? Ce sunt astea? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type Trebuie să dau capacitate. when you leave here. Trebuie să dau capacitate la magie. Discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Ia uite mă ce a făcut asta cu cartea. Here you are. This is nice. Ia uite frate cum apar astea din carte. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning. Wizard's field so that guide. you master all that's expected of a fifth year. You would be wise Practic to ne-a take dat full un advantage cheat of sheet this exceptionally ca să valuable trișăm. resource. Eu te-am băgat-o la sub braț. Așa fac și eu. Thank you, Professor, but Când da ceva de cărat, tot așa, la sub braț. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Ia, să vedem ce ne învață doamna. Doamna Weasley. Hai, follow Professor Weasley. Dar nu te băga fata în mine. This way. This way. This is the way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate Mamă, dar muzica mi se pare incredibilă. I certainly would have appreciated something like Yes, the sir. field guide when I was a student. Using the guide Ia uite will cum arată also scara train you asta. to be alert to your surroundings. Do keep up. Mamă, dar au lucrat ăștia ceva la jocul ăsta. Mai luăm umăr. Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. Lumos. Nu, ăsta e Lumos. Revelio. Revelio. Ok. Am găsit asta. House Self Recipe Book. Ok. You've just unlocked the field guide challenge. Your progress towards the completing challenge appears here. Ok. Collect pages de Hogwarts. Yeah. Open field guide. Care e asta? Aha. This is increase level and power. Ok, challenges. Aici avem challenger-urile. Bun. Și am field quest, așa, room of requirement. Avem și room of requirement, mamă, cam de la necesității. Questuri, combat, overall progress. Bun, ia să dăm click pe ăsta. Continue. Nu vreau să ies. Hai să mai explorăm asta puțin. Mamă, questuri, nu știu ce. Mamă, câte sunt de făcute jocul ăsta. Îl terminăm. Fii atent că ai și... Îți poți pune chestii pe tine. Wow, ce tare. Inventar, talente, colecții. Mamă, mâncați-și gura ta câte sunt în jocul ăsta. Harta, băi! Cum se vede castelul 3D. Wow. Mamă, deci mă bucur ca un copil. Questuri. Nu, astea sunt setările, astea le știm. Colecțiile. Ia unul din... Voi de capul meu cât e de colectat în jocul ăsta, incredibil. Nu o să le facem pe toate, că n-am... N-avem 125 de ore. Hai să mergem pe aici. Rol. Ce fac cu astea?
perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Flue flames? Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Open map. Okay, Hogwarts is divided into two main areas. The left side of the map is where students and professors live. Okay, the left side, okay. It includes the House of Common Rooms and Great Hall. Bun, deci asta e de aici, da? Great Hall. Select the Great Hall to continue. Ok, am selectat-o. Green flames represent flames have you discovered, including your own common house. Ok. Așa, grey flames reveal undiscovered flames. Ok. The right side of the map is... Ok, continue, am înțeles. Ah. Și cred că astea sunt un fel de teleportatoare, să înțeleg. Bun. Cum ies de aici? Stai așa. Băi, rotește-te, mă. Ok. Ah, travel. Da, sunt un fel de teleportatoare. Teleportation devices. Dar durează ceva până te duci dintr-o parte în alta. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Da, trebuie să luăm teleportatoarele astea, teleportatoarele. In the castle quickly from Central Hall. Bun, ia uite cum e calul ăla acolo. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. As far as I can see you. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible. Bă, și ăsta arată bine pe față caracterele. Ia să vedem ce. Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts? Asta e interesantă, Defense of the Dark Arts. As the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Mama, o să enjoy this game. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is Hogsmeade, da, e ăla, cum îi zice, all of the school supplies you require in Hogsmeade. Orașul de lângă Hogwarts. Enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. Da, să curios care-i treaba cu ăsta. De unde a apărut el așa, de știe specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Yeah. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. What? You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good. De cum se joacă ea cu baghetele în spate acolo. And you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor.
Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Să curios ce se întâmplă cu ăștia mai I departe. need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field? Oare apare și... Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. Deci nu știu absolut nimica despre acțiunea de jocul ăsta. În sensul că nu m-am uitat deloc. Să nu-mi dau cu spoilere. Dar trebuie să existe un dark. Și nu fi ăla. Hogsmeade. Să mergem aici. Să vorbim cu profesorul Fig. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you Fii atent că auzi și alea din spate, ce s-aude în spate. You and Professor Weasley talking about exploring ruins. Da. She caught me off guard. I didn't tell her anything else. Am zis prea mult, cică. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than and she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, Chat, nu mai ziceți nimica? Ați amorțit? V-a luat somnicul? You possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptional skill of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Yeah. Open quest log. Open map. Okay. This represents the main quest. Completing main quest will further the story, unlock new features and grant XP. Bun. Continue. Some quests are locked by spell and level requirements. Okay. In these cases, you will need to be the required level to make sense. The new spell can be earned by completing or requested. Da, ok, am înțeles. Bun, treacă quest and continue. Hai să luăm pe care să luăm. Defense and Dark Art. Hai să luăm pe ăsta. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Să luăm pe ăsta. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman. Ollivander, ăla care vinde baghete, I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Bun. Ia stai, mă, să vedem ce cu păsărica asta. Ha? O prind? Cum prima asta? Protego. Nu. Revelio. Am prins-o? Nici eu nu știu. Ia, ce e aici? Reveal. Ok. Am deschis-o. Nu merge. E un chest aici să... Reroll. Protego. Revelio. Revelio. Aha, e un chest în spate. Am înțeles acum. Mă, asta nu pot să o prind, mă? Bă. Stai, mă, pe loc, hârtie. Ia uite că am mai găsit aici unde sta. Mamă, fii atent, uite, sunt și astea pe pereți, tablourile vorbitoare.
Stai mă să vedem unde este, unde trebuie să ajungem. Site quest are now available. Stai că îmi va lua ceva timp până să-mi dau seama. Hai să trecuiesc asta. Bun. Bun. O luăm pe aici. Ia uite ce sare asta. Ia. A, pe asta am luat-o. Bun. Sus undeva trebuie să mergem. Tam, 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 tam. 75 de metri la dreapta. Starboard right. Bă, cât de mare. Stai mă, cum ajung eu acolo? Tum, tum, tum. Bă, e super mare, mă. Tam, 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 tam. Mamă, unde mă duc, Doamne? Aha. Și aici acum trec dintr-o parte în alta, ce naiba fac? Pac, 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 pac. Pam, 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 pam. Hogwarts. Ia uite ce le ia pe ăla la ștangă. Mamă, frate, ce e aici? Nu, hai să, că nu m-am uitat pe hartă și de aia. Mark my words! Ia reveal. Nice, nice. Flamează sau mi se pare mie? Pam, pam, pam. Deschidem pe aici. Că nu m-am dus bine. Bun, coborăm scările astea așa frumos. Coborăm pe aici. Eoleo, ce era aia, fantoma? O luăm pe aici. Opa, am deschis aici. Ia să vedem ce este aici. Este, am mai găsit o... Ce face asta? Mă salută? Ia uite mă, băieți, mă salută ăla. Hai că am luat-o bine. La 14. Nu, tot pe sus. Tot pe sus, pe scările astea. Trebuie să mergem. Tantaran, taran, taran, taran. Ia uite cum stă. Hai că am început. Hai să vedem ce quest este asta. Mamă, deci ăsta e foarte șmecher jocul, vă zic. E foarte șmecher. Behind you. There is an open seat. Dacă era decembrie, era și mai tare. Da, aproape. Hello, I am Betty. So you are the new student. Nastai. Have you met Professor Roman yet? O n-ai. E profesor Shall we begin? Bă, parcă-l cunosc pe ăsta. Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold. Sunt jocuri diferite, David. De exemplu, jocul ăsta stârnește mine copilul. Nu știu cum să zic așa din mine. Deci mi se pare... Mi se pare foarte tare. Ăsta. Și Alan Wake e tare în felul lui. Dar asta spune, parcă nu știu, asta spune un zâmbet pe față când îl joci. Chiar să fără faci nimica. La Alan Wake era numai... My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Hai să vedem dacă reușim să summonăm ceva. Ce vesel e profesorul ăsta. Profesorul Ronan. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per Sincer, îmi place mai mult ăsta după Alan Wake. Get into place now. Prin simplul fapt că e mai vesel, e mai plin de mister, de magie, de nu știu. Dar și Alan Wake mi-a plăcut. Adagio.
Acio. Am zis Adacio. Ia-o și la mine. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, Potențialul. potential is nothing without practice. Si, we will practice. You might just rival Miss Onai here. Ah, deci asta e cea mai șmecheră de aici. Domnișoara As you all seem Onai. to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little Deci asta mă ține numai cu zâmbet pe buze, numai din cauza la muzica asta care e super veselă, super joyful, așa. Ia, ne-a scos afară. Nici se încarcă greu. Mă așteptam să zbârnie. Că îl țin pe un SSD de la M2, PCI Express 4, treabă bună. Mamă, cum se vede iarba. Ce verde e, ce green, ce mișto. To put our prowess with the summoning charm to the test. To the test. Da, e o plăcere să-l joci pe ăsta. E așa... Trezește copilul din tine. So why don't we have our newest student start us off? Ia să vedem. Cum ne descurcăm noi aici. Very simply, cast Accio on one of the spheres Accio. and relinquish your charm at possible moment. Ia uite, mă. Now, think of this like stay focused. Ai înțeles ce trebuie să fac? That's it. Hai mă, hai, pică în partea asta la altă. Hai să o ieși pe asta. Excellent control. Your very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to Ia, give că our new ne student avem prima a bit of a confruntare challenge? din joc. You'll be the blues just as before, and Ok, Miss Onai, eu sunt cu albastrele. you are doing red. Clear? Și domnișoara e cu roșiile. Hai, să vedem cum dăm. Scoring. Aha. Bă, ce trage domnișoara. Yes! Hai să o luăm pe asta. Și fii atent că pot să le și scot. Hai că suntem pe punct de egalitate, pe picior de egalitate. Țaca-paca. Na. Și dacă eu dau de aici așa, fii atent că îi dau de aici așa și îi scot... Nu, vreau pe asta albastră de aici. Stai, să mă pun în dreptul ei. Nu, trebuia să dau mai tare. Și fii atent că poți să le tragi de în orice poziție, mă, băiatule. Gata, m-a blocat ea. Da, mă, fii atent. Dacă mă calicesc. Aha, nu! Splendid! Este, mă, am luat și am bătut-o. Yeah! Let us make this a bit more interesting, shall we? Shall we? Ia să vedem ce face tata aia asta. Eu ce-a schimbat aici. I'll say. Chiar că e mai... Focus now, you will need it. This round settles it all. Păi, gândi bine. N-am ce. Și gândește că astea sunt abia primele chestii care le facem în joc. Mamă, fii atent că trebuie să trecem de chestia aia, că altfel ne aruncă bila la o parte. Acum trebuie să dăm. Accio. Aha, ce bine! Excellent control. Excelent. Excelent, my friend.
Aha, i-a luat-o. A dat-o prost. Oh, pe ce ai făcut? O n-ai. Stai că nu văd de ceafa ei. Acum. Nu, nu! Doamne! Mi-a pus punctul, mi-a pus punctul. Mi-a pus punctul, fii atent. De ce alege David între ăsta și Alan Wake? Oh! Hai că am bătut-o la fundul gol. Clar Legacy? Mă gândeam eu. Very good, both of you. Cred că o să-ți placă maxim asta. O să fie fun, o să fie fun rău. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Nu știu, la Alan Wake parcă era... Zici că mă duceam la muncă. La asta mă simt așa... Flower power, nu știu de ce. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. I promise. I'm glad you understand. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. Uite, vezi că l-am făcut exact aproape ca Harry. I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before I moved here. A venit de la Ouagadougou, doamnă. Domnișoară, pardon. We had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Oh. Ce trebuie să zic aici? Nice to meet you. De unde a venit asta? Din... How big is Ouagadougou? This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Ouagadougou? Okay, surely the magic... You can cast spells without a wand. Oh, yes. Eu o să poți să dea vrăji fără... Not to mention quite convenient if one is without This is my wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Yeah, abracadabra! It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Trebuia să-l jucăm că a apăruse și... Să vedem cum e. Da, l-am terminat. You can use Accio on humans if Accio. you're so inclined. Yeah. Well, you'd be using Accio. You know it won't work on humans. Protego. Revelio. Bun. Ăsta cine? Ce vrea? Ce face? Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Uite, scrie cu pana. Hai să... Stai că mă... Ia, ne cheamă domn profesor la el. Stai, domn profesor, că m-am piedicat aici de scări. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, ce mișto are outdoor fața. competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. Bine că am câștigat prima competiție. You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Ia-uzi, ne-a dat teme pentru acasă. Quest complete. 2 charms. Main quest complete. Mamă, uite ce chestie are asta, mă. You're the new student, aren't you? Yeah, I'm the new student. Hello. Student. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. Ce You're the doamnișoara. student everyone's been whispering about.
Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Nu uitați, băieți, share, like, subscribe. What kind of... Da. This is one kind of... I've been Așa se întâmplă. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident. Asta seamănă cu una din joc. Better see to my charms. Din joc, din film. I'm afraid I can't count on beginner's luck Nox, to impress Lumos. Professor A, Ronan. uite, sunt vrăjile pe tapetul ăla acolo. Uite, mi-a dat asta un quest, am impresia. Asta ce face, mă? S-a stricat bagheta, fii atent. Alo? Alo? E scrântită fata. Bun. Ok. Revelio. Wow, mamă, fii atent câte vrăși. Dar astea nu le-am învățat încă. Și îmi zice aici cum să fac. Freeze enemies while attacking. Ok, unavailable. Și cum le... Mamă, fii atent, avem basic casts. Avem Revelio. Avem defense protego. Și avem stupefy. Aha. Și... și pe astea trebuie să le învăț. Trebuie să le învăț. Ia ce? Then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? Ia uite-l pe In the ăsta. Goblin Rebellion of Alo, vreau să-l văd pe ăsta la 1752. față. The Minister for Magic was Albert Boot. Reveal. Bă, și cum le deschidem pe astea, mă? Nu-mi dau seama cum. Level lock. Lies, Peeves. It was Albert Boot. Ok, hai să vedem următoarea misionică. No, it wasn't. It was Basil Flat. Să mergem... Da, uite că aici... Ia să dau... Revelio. Roll. Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. Nu înțeleg care e chestia cu astea. Roll. He says it's a boot, and he says it's a flag. Peeves, enough. You'll get us all detention. And Care e you both combinația are cu astea, mă? It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flag, but you're all in trouble with Professor Black. Îmi cântă și ăla în cap. Nu știu cum să fac aici. Da, nu știu, hai că vedem. Ia uite pe aici un astrarium sau ce naiba e asta. Hai să mergem să facem următoarea misiune. Probabil că o să aflăm pe parcursul... Mamă, dar ce repede fuge ăsta. Zici că e... ăsta, cum îl cheamă? Ia Revelio. Zici că e, bă, de misiune imposibilă. Tom Cruise. Așa fuge. Uite că înflamează aici. Augustus. Mamă, dar se vede forță rău jocul. Ia uite de ochii ăștia cum sunt aici. What the fuck. Să facem și quest-ul ăsta. Ce faci? La FNAF? O să mă ocup mâine să postez programul pentru următoarele zile de live. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. Da. No doubt you've heard of it. Now, vezi că o să fac, cred că de la 6 probabil stream sâmbătă, de la 6 la 9 sau 10. Că pe urmă trebuie să mă duc la o petrecere ceva. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands Bine of că mi-am adus dark aminte. more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! Wingardium Leviosa! Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Hai să învățăm Wingardium Leviosa.
Trebuie să pornesc de aici, frumos. Mă duc aici, pac, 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 pac. Levioso! Levioso! Gata, m-a ridicat pana. Now, let's try something a little larger. Ce mă ună cu ochiul. Cine a devenit Ambrozia? Bă, e. Dai. Deci, atâtea jocuri marfă au fost anul ăsta, nu vine să cred, care... Chiar sunt curios care o să câștige Game of the Year. Hogwarts Legacy, Spider-Man, Baldur's Gate... Stai un pic, să selectez aici. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso Te cred, first, cine n-ar then the basic cast. Ok. Remember, Levioso. now the basic cast. Well done. Ok, am înțeles. Deci dai Levioso, îl ridici și... Very good. But the best way to practice is Și by pe urmă dai duel. cu Stupefy. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, No, mai, and Protego. You may begin. Ia stai, Protego, care era? Ia, primul nostru duel, băieți. Levioso! I know. L-a luat pe ăsta pe sus. Hai mă, faci și tu ceva? Protego! Oh, direct Stupefy a dat. L-a ridicat în sus. Mamă, ăsta nu știe nicio vrajă. Băi, băieți, ăsta nu știe nicio vrajă. L-am dat jos de pe masă. Not bad. L-am dat jos de pe masă. You give as good as you get. L-am bătut. L-am bătut. Dun, dun, dun. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Este, am luat punctele la Hufflepuff. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom Vrăjitoarea asta mi-aduce aminte de bunica mea. Dumnezeu să ierte. or as ever more likely goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, Understood. I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Ia să vedem, să mai vorbim noi cu cineva pe aici. Class is dismissed. Cu mătura zburătoare. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Hai să vorbim cu tipul ăsta care tocmai l-am bătut. Sebastian Sallow. That duel was quite something. Fain jocul, da. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Și abia suntem încă la început, încă nu s-au arătat toate chestiile. Încă nu știm care e plotul adevărat. I have my share of... I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Ok, sounds intriguing. Exclusive and unsanctioned. Ia uite, ne bagă în... Excellent. Knew I was right about you. Ne bagă într-o organizație secretă. Nici n-am intrat bine la școală și ne bagă ăștia într-un clan. Whether it's joining a secret dueling ăsta e din Slytherin. or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if you're performing today with sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. Mamă, cred că are la quest-uri. Ai avut dreptate, 30 de ore. Till next time.
I-am întrebat pe băieți dacă mai reușesc și ei să se strângă vreodată să facem și noi un counter. Nu de alta, dar să-mi iau și eu rankul. Că nici n-am apucat să-mi iau rankul. Am doar... mai îmi trebuie 3 victorii. Hai să selectăm... să selectăm aici. Mai ești? I'm high skilled? Am luat-o bine pe aici sau nu? Nu cred că am luat-o bine. Că nu mă uit pe minimap. Am mai luat-o, am mai găsit-o de asta. Nu Protego, mă. Revelio ne trebuie. Unde naiba ai chest-ul? Probabil că ne trebuie și niște... Uite o pisică. Ia să mângâiem pisica. Ce ochi albaștri are. Ce să gudură sărăcuța. Miau, miau. Hai, să înceapă quest-ul. Să înceapă quest-urile. Era să zic că-i Dobby ăsta, mă. Fiți atenți. Oh, excuse, Deke. Punk! Operate away. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. La ruinele. Isn't there? Hasn't Professor said anything? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details. Reticent. Mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Ia o să ne dă extra assignments. Da. Că ne-a zis așa, ca să ajungem la... Că dacă am intrat direct în anul 5, nu știm nimica. Dar ne descurcăm noi, că suntem băieți deștepți. We've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spell cards. Mamă, fii atent, trebuie să ai și de-astea de crafting. Will connect you with the perfect wand. Mergem la Ollivander să ne dea bagheta. Bagheta magică. But you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. What more can you tell me about the potion shop? Ia să vedem. E pe bani? Bineînțeles că e pe bani. Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Trebuie să învățăm noi să facem rețetele, cred că. I've never heard of a spellcraft. Mamă, deci e exact ca în filme, te duci, înveți chestii, faci tot felul de poțiuni, magii. Mamă, și încă n-a început Little Nightmares, There's an nu? Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else. Hai mă să mergem la Ollivander să ne arate bagheta aia magică. Very well. Bagheta de la Brabus, AMG. De-aia meu. Help you get your bearings. Perhaps Ceva finuț, Mercedes. Țaca-paca. I've noticed you spending time with them. Sebastian, da. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mergem cu Sebastian, pe care l-am bătut. And he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local.
Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Theophilus Harlow. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. The Three Broomsticks. Hai să vedem aici. Bă, Ia uite, fii atent că ăsta. Ok. Speak to Professor Ronan to receive your first assignment. Assignment așa. Charme Reperio. Ia uite, ne dă ăsta un... there you are. Ne dă ăsta un quest. You spell to teach me, Professor. Indeed I do. Ca să ne dea un... să ne dea o vrajă. The mending charm Repero. Fixes things right up. Makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, ne dau each profesorii shall ask that speluri you și complete chestii. a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Repero in no time. Am ajuns și noi la aia? What's the purpose of the text? Nu, hai că știm, am înțeles ce facem. Bun, mergem să facem task-ul ăsta. Hai, pe aici. This is the right area. Ok. Wonder where the flying page is. The flying page. Unde e flying? Uite-o. Și ce trebuie să-i facem? Collect the flying page. Cum o... Cum o luăm? Levioso. Nu. Accio, mă. Cu Accio o luăm. Gata. Hai că ne descurcăm. Facem... Ok, o luăm pe aici. Mai e o pagină zburătoare pe aici. Eu credeam că trebuie să tragi în ele. Dar de fapt trebuie să le dai cu... Uite-o! Unde ești, mă? Stai pe loc. Aha, brilliant! Mergem la domnul profesor aici să ne învețe. Să ne învețe a patra vrajă. I trust the preliminary I completed the assignments, Professor. Marvelous. Marvelous, marvelous. Around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Mending charm. Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Ok. Vezi, aici s-au schimbat butoanele. Superb, superb. Ok. Ne-a dat Repero. Ok, cu asta reparăm chestii. Charmul ăsta. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed Uite out. asta de aici. Repero. Repero. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Yes. Yes. This is the way. Bun. Hai să procedem aici. Track quest. Tam. Bă, e ceva, că are jocul ăsta o atmosferă așa foarte, foarte mișto. Ia, use. Oh, ce tare, fii atent! Mă, ești nebun? Ia uite cum se învârt astea. E incredibil. Ce au lucrat și ăștia la jocul ăsta. E super. Nu pe aici. Să urmăm biluțele de pe hartă. Ia să iau pe... Papa!
Mama, abia aștept să mai avansăm puțin în misiune. În campanie, de fapt. Hai, Sebastiane, să mergem. Să mergem la Ollivander, să ne luăm wandurile. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Yep. Hai să mergem să ne luăm bagheta magică. Pam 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 pam. Bun. Let's go. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Dum, dum, dum. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? Ooh. That's nice to hear. I'm still Deci ăsta zici că este vocea lui... Ce-a fost asta? Uite, să udă singure florile. Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Bun. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Dum, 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 dum. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Mamă, dar și iarba și totul e super tare în joc. Făcut. Numai să-ți ia ochii. Nu știu de ce nu l-am jucat eu până acum. Trebuia să-l fi jucat. Trebuia să-l fi jucat. Merlin's beard from the Forbidden Forest. E barba lui Merlin. What's going on? See for yourself. Mamă, Griffin, ce să știa? You certainly don't see that every day. Sunt Griffin. Hipogrif. Absolutely. Hipogrif. Ia să vedem la Forbidden. Mama, aici trebuie să mergem. Aici trebuie să mergem. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Hai că ajungem la Ollivanders acum. Ne luăm bagheta. Să vedem ce baghetă luăm. Sau ce baghetă ne alege pe noi. Doamne, așa de calmă e muzica din jocul ăsta, deci e ceva... Ia uite! Și crafting și... Mamă, deci e incredibil. Incredibil câte de multe detalii sunt în jocul ăsta. Este mai ele. Doamne, ce joc. Cum de l-am jucat până acum. Ia uite pe ăsta, îi merg cărțile în cap. Lacul. Doamne, deci ai putea să stai în jocul ăsta cel puțin 60 de ore. Cred că e imens. Ia să vedem harta. Wow! Wow! Fii atent cât de mare e harta. Hogwarts Map și World Map.
Vai, câte sunt. Câte sunt, mă, mâncați-și gura ta. Și cum se vede, iarba asta e un verde de la super, super frumos. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Ia, să vedem ce a pățit domnul Moon. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. Cred că e cam beat, Mr. Moon. Turn and run. Da, e beat. Everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Ce-a băut ăsta în chat? Guys, ugly and airy A and băut vișinată. terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Ăsta n-ajunge până la castel. Se răstoarnă pe aici. Guys, I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. Ia, fii atent că erau niște... Ia să vedem. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I say he could Ce-s cu cristalele astea? Moonshine. Moonstone. Hai să-l luăm. She is, or rather, she was. She's not well at the moment. Să colectăm tot. Oare avem stash? Ia uite cum sar ciupercuțele astea. Ciup, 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 ciupercuța, ciup. Mamă, ce e aici? Arashire, Station, Lake, Cambridge, Hogsmeade. Hai să mergem la Hogsmeade aici. Mamă, am ajuns în orașul ăsta legendar. Toată lumea aleargă așa. Dați-vă, frate, că am venit să-mi iau bagheta. Bagheta magică. Frățiorii mei. Frățiorii mei magicienii. Honestly, if one could bottle the magic of this place, I don't know if it's the shops or the people. Doamne, cum e jocul ăsta. Oare are DLC? Există vreun DLC la el scos? Ia uite, oare poți să sparg lacătele? So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Da. Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. N-are DLC încă, Can't wait to see what you do with the new mă one. mir că n-are DLC. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle. Chiar mă mir că n-are DLC. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Ok, Hogsmeade Village is a shops, points on interest. Ok, hai să deschidem harta să vedem ce. Mamă, ia uite. Wow! Potions. Uite cum sunt astea pe hartă. Cu fum, cu... Bai, nu se poate. Deci detaliu... Sunt absolut fascinat de jocul ăsta. Deci avem și lockpicking, nu cred. Ok. Aici ce e? Aha, deci putem să facem și lockpicking. Hai să mergem la... Ia, în jocul ăsta oare pot să pun... Da, uite, pot să pun... Asta lipsea la Alan Wake. Să poți să pui un waypoint pe hartă ca să poți să te duci și, frate, unde aveai treabă. Hai la Ollivander să ne luăm bagheta. Doamne ajută! Băi, am ajuns la Ollivanders, mă. I'll be right with... Câți ani aveam când a apărut primul film cu Harry Potter? Just a moment, please. Aveam 15 ani. Doamne, îți dai seama. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes, it's about time. Yes, about time. Deci o viață de om. You're a fifth year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, acum 22 de ani, chat. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Ia să vedem, când s-a primul film Harry Potter, când a ieșit? Yes. Powerful core, 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try.
Well, go ahead, swish. Primul film Harry Potter a ieșit în... How odd. Once 2001. more, come on. Really swish it. Ce artificii. Well, this isn't a good match at all, is it? Da, mă, la 15 ani. We'll find you La something. 15 ani, când aveam eu 15 ani, atunci a fost primul film Harry Potter. Și au trecut 22 de ani de atunci. Vă vine să credeți 22 de ani, nu vine să cred. Wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Wow! Let's give this one a try. În 2001 a apărut primul film Harry Potter, că m-am uitat acum, am căutat. This is it. This is not it. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. O viață de om. This is O proving to viață be de om. trickier than I had anticipated. How perplexing. Where O are viață de om. Perhaps Doamne. you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Să-ți aduci aminte peste 22 de ani ce bă, am stat cu Vali pe stream la What do you think? Hogwarts Legacy. Ce vremuri. Extraordinary. Nu-mi vine să cred, cu 22 de ani. Another wand, another beginning of a bright and magical future. De asta sunt așa legat de jocul ăsta și de muzica din el. Din cauza muzicii, că l-am trăit în copilărie. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seems Peste 22 de ani eu cât o să am? powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from 59 de ani. Mamă, o să fiu moș. O să fiu ca Ollivander. And you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Further assistance. Bun. Hai că l-am vizitat pe Ollivander. Sorting seeds. Ok. Să mergem să luăm... astea sunt toate una lângă alta. Frumos. Nici nu... Dar oare cum s-o salva în jocul ăsta? Nu pe aici. Oh. Stai mă că nu înțeleg. E locked. Mă blochez în ăștia. Ok. Dar cum mă duc la... Cum mă duc să văd? Da, hai să mergem la potions. Poate nu o fi deschis acum. Hai la poțiune aici să vedem. Hai să mergem la poțiuni. Aici nu fi închis. Welcome to J. Pippin's Potions. Potions! Let's have the potions, my friends. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Mr. Așa o să arăt, ca asta, bătrân, peste 22 de ani. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. Parry And Pippin. this is J. Pippin's Potions. Era zic Harry Pippin. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect Să ne some dea recipes. niște I'm new at rețete. Hogwarts. Rețete de prăjituri. Cu ciocolată. Am mâncat la ciocolată asta seara să văd dacă mai dor. Am mâncat... hai să vă fac reclamă. Ceva de genul. 92% cacao. Are potions really that versatile?
Nu prea are zahăr, dar e bună. Sper că n-am dat pe jos vreo bucățică ca să mănânce pisicile să o ia la răznă la noapte. Le vezi că sunt turbate, le ies ochii de morbite. O, dar să se doarme, am un cub într-un corp aici de mobilă, nu se vede, și acolo se bagă pisica și doarme. Este un loc special, un cub de pisică. Păi ce trebuie să iau? Ah, uite pe asta, că pare fericiție de la quest. Și cred că și pe asta. Păi când om avea bani. Ia uite, e șarfă. Sell items. Ah, nu, astea sunt ale mele. De ce să le vând? Nu avem bani. Aha, putem să mai cumpărăm niște chestii de-astea. Dar nu cred că are rost să le cumpărăm acum, că... Nu cred că are rost să le cumpărăm acum, că nu avem bani. Suntem săraci. Trebuie să facem un împrumut la bancă. Să cumpărăm în jocul ăsta ceva. Ah, nu. Uite, și aici trebuie să mergem. O să-ți treacă și coșurile, stai liniștit. Și eu când eram mic la pubertate, eram full. Eram full loaded. Ce faci, Sorine? Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me. Farmez. Ce faci, Sorine? Ce fac fetele? Totul bine? Todo bene? Todo e recto? Starting Hogwarts is a fifth year. Bagă și tu un like acolo. Să crească like-urile. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Ce meci? Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way. Ce meci și ce bere? Și cât e scorul? I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dickney seeds? Ne ia cu bei de-aia nefiltrată. You're after something fresh. Do have a look around. Uite aici, hidratare adevărată. Oligominerale multe. Ok, am făcut-o și pe asta. Ce mai trebuia? Ce mai aveam pe hartă? În Champions League, nu? Șampionilor. Îl știi pe ăla, nu? Șampionilor, e în Champions League. Nu mai știu cum îl cheamă, e de la radio. E nebun tipul. Măi, șampionilor, mă. Nu știi pe ăla de la radio care zice Champions League? Mă, cum intru aici? E locked. Accio. Accio. Levioso. Lumos. Nu mai știi nimica de când ai fetele, a? Mersi de like. Cum intru aici, mă, băieți? Nu e ba intru. Păi, nu, asta e waypoint-ul, ce vezi aici. De l-am pus eu pe hartă. Nu? Stai, mă, unde zice că trebuie să merg? Tomes and Scrolls. Și... A, nu. Da, mă, pentru că în loc să mă duc unde îmi zicea ăsta, m-am dus în altă parte. Aici trebuia să intru.
an inquiring mind. Că am văzut ceva aici. Interact. This is nice. Hai să vorbim cu Thomas aici, să ne dea și scroll-ul. Weasley. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? Yes, we had a conjuring lesson, my friends. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. Doamne, 22 de ani de la primul film Harry Potter. Incredibil. And I too seen it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Asta e rostul vieții. Bătrân nu poți să nici nu fii, adică contează cum te simți tu în interior. Poți să te simți tânăr și la 90 de ani. Nu vezi? Eu îmi trăiesc a doua copilărie, făcând streaming. I officially have all of my supplies. Și o să mai fac o copilărie cu copiii mei. I did. So I suppose the world is our oyster. Uite cum dansează alea acolo în... ce se întâmplă? Something is wrong here. What? Mamă, cine e ăsta? Cine e ăsta și de ce e așa posedat? Stupefacțio. Bombarda. Opa. Hai să dăm tronul ăsta jos. Mai vine cineva. Sunt doi. Băi, sunt doi, fii atent. Dodge, perfect. Hai să-l luăm pe sus pe ăsta. Mamă, cum intră. Prima bătălie cu trolii. Perfect. Îl dăm. Stupefy. Îmi dă bătaie ăsta. Stai așa. Nu Revelio, mă. Bagă-ți viața. Perfect. Dar pe ăsta nu putem să-l ridicăm? E prea greu? Opa. Opa. Ia mă, e runul. Mamă, ce tare. Wow, am dat cu el de pământ. Mamă! Heal! Stai așa, să-i dau unul ăsta un butoi în cap. No! Bă! Stai așa. Stai mă că și-a sperit. Am apăsat aiure. Mamă, cum intră ăsta, n-ai, trebuie să dai dodge. Dodge, că nu mai ține. De ce fac chestia asta, mă, mereu? Opa, dodge.
Da, e ceva de grind la asta. Vine! Opa! Opa! Hai că am prins mecanica. Ah! Stai să iau... Perfect! Hai că-l batem acum. Crescendo! I-a dat-o, i-a dat-o. Opa! Splash damage. Confringo. Stai să ne ferim. Dă și ăsta ceva damage. Acum era momentul. Level 3 avea. Este că văzusem aici o... Pipa! Hai că-l batem acum. Crescendo. Lumos. De ce dau eu cu Lumos? Nu știu. Hai că l-am bătut. Oh, invoc the ancient magic. Stai așa că a rămas în urmă cu chat-ul. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? O să ai timp, stai liniștit. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Da. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. Ia uite, ne facem auroră de asta. Perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. And that finisher. Officer Singer. And thank you, again. Bă, e mișto jocul, n-ai ce să zici. Ia uite. Și apărate the way. Repair the damage. Ok. Repairer. Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. Hai să reparăm tot damage-ul aici. Repair-o. One less thing for Officer Singer to worry about. Păi și meciul până la cât ține? Până la 12, nu? Repairer. Good as new. Unde mai am de reparat? Aici. Mai am de reparat un pic. Ție până la 12, înseamnă. Ok, am luat asta. Da, e foarte fan jocul. Unde mai am de reparat? Nu văd unde mai e rupt aici. Aici? Stai că nu-mi dau semn. Repair-o, dar unde? Ia fi atent aici. Asta? Aici. Gata, hai punem și asta toate la loc. Văzusem o pagină aici. Da, s-a dus? Nu știu unde s-a dus. A, uite. Perfect, am prins. Cred că aici trebuie să mergem. Da. Doamne, deci muzica mă sparge la sufletel. Hello, sir. I don't believe we've met. Hello, sir. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin, but I can offer you something much Ordinul lui Merlin. Ia uzi. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, sir. Thank you, Mr. Thank you, sir. That's very generous of you.
It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Hai să luăm ăsta. Yes! Gear screen. Ok. Outfit-ul. Care e ăla? Ăsta. Dar arată la fel în pana mea. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Nu arată la fel? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. Ia uite ce face ăsta aici. You're most welcome to peruse my shop at your... The peruse my shop. Ce-o fi asta aici? Am băut niște ceai. Stai să mă duc să văd la challenges, inventar. Nu, gear. O am pe asta. Asta de 5. Și dacă dau destroy la asta. Ok, s-a distrus. Și mânușele, tot ce trebuie. Hai să mergem după asta. Aici. Assuming it isn't utter bedlam in there. Și probabil că the owner. She's a good one to know. Hai că am ajuns aici la 3 brooms bar. Melody bar asta. Se întâmplă ceva nasty aici. Uite-l pe ăla, pe Ranro. Mamă, ce ochi are ăsta, fiți atenți. Victor, asta e ăla care ne-a zis să ne ferim de el. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Mamă, ia uite ce rău e ăsta, mă, băieți. Let's go. Hai, fugi. Fugi acasă. Ne-a văzut? Did they see us? I don't think Sper so. că nu. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. Ranrock lucrează The cu goblin ăsta. from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Bun. Să complică lucrurile. Quickly, Ia let's uite, get inside the 3 broomsticks. ne caută ăștia. The 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Ce voce are asta de bărbat? You be well. Hai băieți, intrați înăuntru. Now, what can I... Oh. Are voce de There's a face bărbat. I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Welcome. Butterbeer's on me. Ne dă butterbeer. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and Ne dă residents. butterbeer. Glad to Cum o see fi you've berea escaped injury. Thanks to unt. this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Bine, boss, am dat jos trollul. Thanks for this. My pleasure. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. Yep. The only brutes we usually have to deal with A venit ăsta. Rookwood. Oh, fuck. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. Ia uzi. My Ăsta friend vem is pentru noi. enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Aha. Fraiere. I said, Suntem toți cu oandele în mână. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Hai, Theophilus. du-te. The 3 broomsticks isn't what it used to be.
Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Ia uzi. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything. Aha, ăsta devine prietenul nostru. And on that note, I think we should head back to the castle. Ia să vedem noi. Ok. Hai să ieșim aici să vorbim cu Sebastian. Hai, Sebastian, unde te duci? I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Hello. Da. Cam asta cu introducerea din Harry Potter. Jocul are potențial foarte mult. Chiar m-a prins din primele 2 ore jumătate. Chiar se întâmplă chestii în jocul ăsta. Se vede că au pus trup și suflet developerii când l-au făcut. Foarte multe detalii, foarte multă atenție la detalii. E ceva ce nu mă așteptam să... Adică știam că e mișto, dar nu știam că e chiar atât de mișto. Și o să continuăm zilele astea cu jocul ăsta. Mâine partea a doua. Mâine ce e miercuri, da, miercuri și joi cred că jucăm Hogwarts. Vineri cred că o să jucăm Call of Duty Modern Warfare 3, că mi se pare că se lansează jocul să poți să joci și multiplayer-ul. Sâmbătă facem FNAF și duminică cred că ne întoarcem la ăsta. Dacă nu jucăm cu băieții, să se strângă băieții, să jucăm și cu să jucăm cu băieții un CS2. Păi, vă mulțumesc pentru like-uri, vă mulțumesc că v-ați uitat și vă doresc o seară frumoasă în continuare și să ne auzim cu bine. Salut, pa, pa, eu am fost Vali. Stay safe.